ați luat bani de la Matei Păun, despre care acuzațiile aur sunt că ar fi om al rușilor, pentru a vă face panourile cu mulțumesc pe care le avem în Smart Desk în multe locuri foarte bune din capitală. Da. Acești bani au venit din donații, am spus 2000 de oameni au donat. Dar Asta e tot. și Matei Printre Păun? donatori se află și Matei Păun? Da, Matei Păun a condus campania mea din 2016. o conduce și acum? Nu. Dar ce relație aveți cu Matei Păun? E un om cu care mă mai întâlnesc, așa, la Crapeț, la Vama Veche, când mai ne E un întâlnim în prieten vacanță. de-al dumneavoastră? E un cercul nostru de prieten, da. Newsweek a publicat o anchetă în cazul acestui apropiat al dumneavoastră și spune așa: Matei Păun a intermediat achiziția firmei Getica de la ruși. Firma Getica este această firmă care oferă panotajul dumneavoastră, adică e firma de la care dumneavoastră ați închiriat să vă expuneți aceste panouri. Este o firmă de pe piața românească cu care eu am un contract cu prețul pieței de a pune niște panouri. Și mai spun cei de la Newsweek că firma lui Matei Păun a finanțat achiziția acestei firme de panotaj de la o bancă rusească de stat, VTB. Habar n-am. Știți de aceste legături? Care legătura între toate chestiunile astea și prezența mea în spațiu public de 15 ani?